Ăștia se roagă de mine să le spun numele pe piese. Degeaba ți-o încerci cu mine, târfă nu-ți ies. Degeaba ți-o încerci, mie-mi plac ale mai negrese și încearcă toți cu pula mea cele mai mari zdrențe. Ăștia se roagă de mine să le spun numele pe piese. Degeaba ți-o încerci cu mine, târfă nu-ți ies. Degeaba ți-o încerci, mie-mi plac ale mai negrese și încearcă toți cu pula mea cele mai mari zdrențe. Cum să vă luați de mine când eu am adus industria ceap? Genul nou în România eu l-am generat. Și cine o dă ca mine așa de bine pe stilul ăsta? Coai, uite-te acum în spate unde mi-a ajuns fosta. Ăștia se roagă de mine să le spun numele pe piese. Degeaba ți-o încerci cu mine, târfă nu-ți ies. Degeaba ți-o încerci, mie-mi plac alea mai negrese și încearcă toți cu pula mea cele mai mari zdrențe. 3 la mei, 3 dame, 3 fane, 3 grame. I-am promis lui mama în pula mea că o să fac milioane. Prieteni fasul peste tot și te sună doar să le împrumuți bani. Și mă întrebam într-o zi cu să boss, nu mai am dușman. Ăștia se roagă de mine să le spun numele pe piese. Degeaba ți-o încerci cu mine, târfă nu-ți ies. Degeaba ți-o încerci, mie-mi plac alea mai negrese și încearcă toți cu pula mea cele mai mari zdrențe. Ăștia se roagă de mine să le spun numele pe piese. Degeaba ți-o încerci cu mine, târfă nu-ți ies. Degeaba ți-o încerci, mie-mi plac alea mai negrese și încearcă toți cu pula mea cele mai mari zdrențe.